intonează imnul național al României de către solista Andreea Spulber și instrumental de către muzica militară a Brigăzii 18 ISR Decebal. Gardă drept! Gardă pentru onor înainte, prezentați! Hai! Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte în care te adânciră barbarii de tirani, barbarii de tirani. Acum ori niciodată croiește-se altă soarte la care să se închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi la lume că n-se mai curge un sânge de roman, un sânge de roman. Și că-n a noastre piepturi păstrăm cu falul nume triumfător în lupte, un nume de Traian, un nume de Traian. Priviți de umbre, Mihai Ștefan Corvine, româna națiune, ai voștri strănepoți, ai voștri strănepoți, cu brațele armate, cu focul vostru în vine, viață, libertate, ori moarte strigă toți, ori moarte strigă toți. Preoți cu crucea-n frunte, căci oastea e creștină, deviza-i libertate și scopul ei preasfânt, și scopul ei preasfânt. Murim mai bine în luptă cu glorie deplină decât să fim sclavi iarăși în vechiul nostru pământ, în vechiul nostru pământ. Murim mai bine în luptă cu glorie deplină decât să fim sclavi iarăși în vechiul nostru pământ, în vechiul nostru pământ. Gardă drept! Gardă pe loc de post! Doamnelor și domnilor, urmează oficierea serviciului religios de către Înalt Preasfinția sa Părinte Ioan, Arhiepiscopul Timișoarei și Mitropolitul Banatului, alături de preoții militari din garnizoana Timișoara și un sobor de preoți. Gardă drept! Pentru oficierea serviciului religios, gardă de scot pe rit! Gardă pe loc de pauz! Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, Mântuitorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și pe toate le împlinești,
visierul bunătăților și de dătătorule de viață, vino și te sănășuiește într noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tale, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tale, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tale, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurării și a toate milostivirea, a cărui mile este nemăsurate și iubire de oameni adânc neajunsă, la Ta slavă căzând cu frică și cu trem, ca niște robi nedrepti și cuvânt să aduceau cu mulțumire bunătății Tale, pentru binefacerile ce au fost asupra poporului român, prin marea lui unire într-o singură țară românească și creștină. Și ca pe Domnul, Stăpânul, Binefăcătorul, Te slăvim, Îți cântăm și Te lăudăm
și iarăși căzând înaintea ta, mulțumind, rugând cu milință nemăsurată, nespusa ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi atunci rugăciuni robii tăi cu milostivirea învrednicii țării să fac prin cele, așa și de acum înainte, învrednicește-ne a spori în dreapta credință, în dragostea către cine? Către aproapele și către toate faptele cele bune și a dobândi a tale binefacere împreună cu toți credincioșii tăi, mântuiește-ne de toată reaua întâmplare, dărâindu-ne pace, liniște și mântuire. Insuflă ostașilor noștri, Doamne, vitejia cea sfântă, izvorâtă din dragostea către Dumnezeu, către aproapele și către țară, iar pe noi, pe toți, învrednicește-ne să sporim în faptele cele bune, care fac pe oameni după chipul și asemănarea Ta. Pomenește-i, Doamne, pe făuritorii Mari Uniri, pe toți eroii, ostașii, luptătorii români din toate timpurile, din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă în lagăre și închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă rugăciunea părinților noștri care chemau ei ajutorul și îndurile Tale asupra lor și asupra țării acestea în care se preamărește numele Tău. Și ne învrednicește pe toți, ca totdeauna mulțumiri să aducem cele prea bune gremi și să-ți cântăm Ție cu cele fără început al Tău, Părinte, cu prea sfântul și bunul și de viață făcător Tău Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne, Ți auzi-ne și ne miluiește, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru înalt preasfințitul Părintele nostru Ioan, Arhiepiscopul Timișoarei și Mitropolitul Banatului, pentru sănătatea și pentru mântuirea sa. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru poporul român, dreptănișor de pretutindeni și oștirea țării, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Izbăvește Biserica Ta cea sfântă și țara aceasta de toată răutatea vrășmașilor văzuți și nevăzuiți, dăruind întregului Tău popor lungime de zile, fără de păcat, sănătate, sporește toate virtuțile creștinești. Ne rugăm Ție, Atotputernice Împărate, auzi-ne pe noi și ne minuiește. Slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și bine
părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, păzește țara și poporul, că sfânt ești totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Gardă acoperiți! Gardă pe loc, repos! O invităm la microfon pe doamna Cornelia Elena Micicoi, prefect al județului Timiș, să dea citire mesajului din partea domnului Ilie Gavril Bolojan, prim-ministrul României, cu ocazia sărbătoririi Zilei Naționale a României. Dragi români, Marea Unire din 1918 este, cred eu, cel mai frumos moment al istoriei noastre naționale. E temelia României de azi, e amintirea marilor sacrificii din primul război mondial și e o lecție permanentă de solidaritate românească. 1 decembrie ne îndeamnă să avem încredere în România și în noi înșine. Românii pot și România poate să treacă peste greutăți, să urce mai sus, să construiască un viitor mai bun. Unirea din 1918 ne-a dat dreptul de a fi o națiune întreagă, dar și datoria de a munci pentru bunăstarea națională. Datoria de român și datoria de cetățean merg mână în mână, iar atunci când ne facem această dublă datorie, România merge înainte. De aceea, fiecare serviciu public care funcționează mai eficient, fiecare lucrare bine făcută, fiecare produs de calitate și fiecare investiție de succes, publică sau privată, reprezintă o formă reală de patriotism. Vă mulțumesc tuturor celor care prin muncă și decență faceți o Românie mai bună. La mulți ani România, la mulți ani români, din țară și din diaspora. Dragi români, dragi concetățeni, cel mai frumos omagiu pe care îl putem aduce înaintașilor noștri este de a păstra nealterate valorile care i-au însuflețit. Patriotismul autentic, clădit pe fapte și nu pe vorbe. Demnitatea de a sta cu fruntea sus în fața propriei conștiințe, libertatea privită ca o mare responsabilitate pentru generațiile care vin. România de astăzi are nevoie de spiritul care i-a adus împreună pe români în anul 1918. Să onorăm Ziua Națională prin respect față de noi înșine și față de cei din jur, prin bunătate și compasiune, prin dorința de a construi împreună un viitor prosper care să aparțină tuturor românilor. La mulți ani România, la mulți ani tuturor românilor, indiferent unde s-ar afla. Trăiască România! Are cuvântul domnul Samuel Dominic Friț, primarul municipiului Timișoara. Dragi timișoreni, în ultimele clipe ale primului război mondial, Regina Maria a scris în jurnalul ei de război, citez: "Mă simt plină de speranță și încredere. Am o senzație intensă că
Dacă toată lumea face un efort comun serios și face cu curaj faptului că mai avem de îndurat câteva luni grele, dar că la capătul drumului se vede lumina, se va putea trece peste aproape orice. Trăim o perioadă foarte grea, foarte dezorganizată. Toate țările au aceeași problemă. Trebuie doar să strângem din dinți, să răbdăm, așa cum am răbdat și războiul, și să muncim cât putem. Am încheiat citatul. Pe mine mă inspiră ce a scris Regina Maria în jurnalul ei, tocmai pentru că ne amintește că ceea ce celebrăm astăzi vine după o perioadă cumplită pentru strămoșii noștri. Și în Timișoara au fost mii de răniți, morți, căzuți în război, spitalele au fost pline, familiile au fost despărțite. Și era un mare semn de întrebare, oare vom reuși din acești ani de moarte, de război, de lipsă de speranță, vom reuși să clădim o nouă națiune? Vom reuși oare să îndeplinim visul nostru de a fi uniți? Și cred că și astăzi, dacă mă uit în jur cât de multă lume a venit aici, lume foarte diferită, mic și mare, oameni cu speranțe, cu frustrări, cu dezamăgiri, dar fiecare dintre noi are o resursă, are o energie. Și România este suma acestor resurse pe care fiecare român le aduce la masă. Asta au reușit românii în 1 decembrie 1918 și asta este ce ar putea să reușim și noi astăzi. Și la fel ca Regina Maria, să încercăm, prin toate încercările și provocările, să privim spre viitor cu speranță, cu încredere unii în ceilalți și să ne amintim de aceste cuvinte din imnul nostru frumos național, să ne croim noi soarta noastră. Vă mulțumesc, la mulți ani România, la mulți ani tuturor românilor! Îl invităm pe domnul Alexandru Adrian Iovescu, vicepreședinte al Consiliului Județean Timiș, să se adreseze audienței. Dragi români, dragi timișeni, stimați militari, exprimarea voinței populare la 1 decembrie 1918 a însemnat înfăptuirea dorinței de secole ale românilor. Unirea într-o singură patrie, un stat puternic și independent, voința de a ne afirma ca națiune. Acum 107 ani, românii au arătat că pentru a împlini un ideal național este nevoie de unitate, de perseverență și de curaj. Patria noastră de astăzi s-a născut din efervescența celor care au crezut în aceste valori și au fost pregătiți să sacrifice totul pentru a le susține. Marea Unire nu a fost o întâmplare norocoasă, a fost rezultatul coagulării forțelor politice, militare, economice și intelectuale ale vremii. Mai presus de toate, însă, a fost expresia încrederii fără margine a înaintașilor noștri de la 1918 într-un destin comun al tuturor românilor. Deși vremurile erau potrivnice, militarii noștri plăteau cu sânge visul unirii, iar civilii de acasă erau striviți de povara ocupației străine, flacăra speranței nu s-a stins nici când. Finalul primului război mondial i-a găsit pe români mai hotărâți ca niciodată să-și decidă singuri soarta. Gândurile noastre pline de recunoștință se îndreaptă către acea generație excepțională de intelectuali, preoți, ostași, țărani, care au crezut în viitorul națiunii române și au avut curajul să lupte pentru idealul lor. Același curaj cu care ei au luptat este necesar și pentru a menține pacea, pentru a construi bunăstarea. Modul în care înaintașii noștri au știut să însuflețească un întreg popor,
să recultive sentimentul național și să-i aducă împreună în slujba unor principii, este și acum un exemplu demn de urmat. Este datoria noastră morală să continuăm construcția ale cărei baze au fost puse la 1918. Să lăsăm celor care ne urmează o țară ancorată într-un parcurs al valorilor autentice, în care fiecare cetățean este respectat și respectă statul de drept. Un reper de stabilitate și credibilitate pe plan internațional. Putem realiza acest lucru prin unitate, cu responsabilitate și demnitate. Și să nu uităm niciodată că România este mai mult decât un spațiu geografic, este un mod de viață, este acasă oriunde ne-am aflat. La mulți ani români, la mulți ani România! Domnul colonel Claudiu Ionuț Rotaru, comandantul garnizoanei Timișoara, va transmite mesajul domnului general Gheorghiță Vlad, șeful statului major al apărării. De Ziua Națională ne apropiem cu respect de tot ceea ce ne leagă ca popor. Felul în care ne-am construit împreună țara, puterea pe care o găsim unii în alții și convingerea că România merită mereu efortul nostru. România nu înseamnă doar granițe și teritoriu. Este rezultatul muncii, curajului și încrederii celor care, generație după generație, au ales să creadă în drumul ei și în rostul fiecăruia dintre noi în această poveste comună. Astăzi, poate mai mult decât în alți ani, solidaritatea dintre noi este esențială. Trăim vremuri dinamice, marcate de schimbări rapide și situații care ne testează încrederea și coeziunea. Puterea noastră stă în felul în care înțelegem realitatea, în măsura în care răspundem fiecărei provocări și în hotărârea de a merge înainte împreună. Pentru militarii României, această zi are o încărcătură aparte. În fiecare an, la 1 decembrie, ne reafirmăm angajamentul față de țară și față de români. Fie că suntem în garnizoane, pe terenul de instrucție, acasă în familie sau în misiuni departe de țară. Uniforma pe care o purtăm ne cere rigoare, caracter și disponibilitatea permanentă de a proteja și sprijini. Oriunde se află militarii noștri, drapelul României îi însoțește. În teatrele de operații, în bazele militare, în poligoane sau la ceremonii, tricolorul rămâne mai mult decât un simbol. Este un memento al misiunii pe care ne-am asumat-o și al oamenilor pe care îi servim. Drapelul arborat astăzi ne amintește că suntem parte dintr-o istorie pe care o ducem mai departe prin ceea ce facem în fiecare zi. În ultimul an am văzut eforturi remarcabile ale camarazilor noștri. Militarii români au continuat să-și îndeplinească misiunile acolo unde România își respectă angajamentele internaționale și constituie la stabilitate globală. Au dus cu ei, de fiecare dată, nu doar drapelul, ci și încrederea unei națiuni care își protejează valorile și partenerii. Tot în acest an am consolidat securitatea pe teritoriul național. Exercițiile desfășurate cu aliații și partenerii, întărirea posturii de apărare pe flancul estic și modernizarea continuă a capabilităților au demonstrat că Armata României este pregătită și adaptată cerințelor actuale. Am intensificat instruirea, am modernizat echipamente, am perfecționat proceduri și am întărit cooperarea cu structuri partenere, pentru ca fiecare militar să poată răspunde eficient oricărei situații. Am rămas aproape și de comunități. Ori de câte ori România au avut nevoie, fie în situații de urgență, fie în zone izolate sau în momente de criză, militarii au fost acolo, prezenți, discreți și eficienți. Aceste gesturi, uneori mai puțin vizibile decât misiunile externe, vorbesc sincer despre cine suntem, o instituție dedicată oamenilor. Toate aceste realizări au fost posibile datorită disciplinei, camaradeniei și devotamentului fiecărui militar. Știu câtă muncă, câtă pregătire și câtă sacrificii se află în spatele fiecărui obiectiv îndeplinit. Mulțumesc tuturor militarilor și familiilor lor pentru ceea ce faceți zi de zi pentru România. Viitorul nostru continuă să se sprijine pe unitate. Fiecare dintre noi are un rol, o datorie și o voce. Iar atunci când aceasta se îmbină, România devine mai puternică.
În această zi vă invit să privim cu încredere spre ceea ce urmează, să celebrăm ceea ce ne unește și să reînnoim angajamentul față de binele comun. La mulți ani România, la mulți ani români. Semnează General Gheorghiță Vlad.